Sam, deschide-te! Ia uitați-l cum vine! Ia uitați, marea balenă! Salut, salut, Barosane, ce faci? E cald, dă-i drumul la aceu! Dragi, hai că am un cadou pentru tine! Cadou de nuntă! Am un cadou pentru tine, cadou de nuntă, cadou pentru abonații tăi. Barosane, ce crezi că am la spate pentru tine? Ce crezi, Barosane, că am la spate? Calcul cu ce mi-am zis tu zilele trecute de ceva accesoriu de GoPro. Ai avut dreptate, ia Barosane. Tu o să-l folosești mai bine, o să-mi cumpăr eu altul. Încăpea GoPro-ul ăla de mi l-am luat acum în căsuța asta. E de 5, ăsta e de 5. Poți să-i schimbi decât... Da, poți să-l prind direct pe asta. Da, dar prinderea este universală. Da, prinderea universală, cu toate GoPro-urile așa, bă, mersi frumos. Să fie într-un ceas bun, dar să fie Rolex. Oriunde, eu l-am pus și pe mașină. Oriunde, da, la 260 a stat acolo. Bă, Barosane... Dar lumea nu știe că s-au zicea și Cipiric. Nu știe, de la... Ce vrea Cipiric? De la Ciprian, că mă cheamă și Ciprian. Bun. Ce vrei să știi? Că tu ai mai multe întrebări așa, că ești curios. Da, eu sunt bine, curios. nu numai tu, probabil, și oamenii, na. Uite, de exemplu, vreau să te întreb cât a costat lipul, dacă poți să ne spui. Bă, ăsta mi se pare că a fost 600 de euro, cel puțin atâta era la ei pe site. Și eu cred că l-am luat, gen de la ei, că n-am putut să-l lase prea mult la el, că e scump, că e din fibră de carbon, vreo 450, ceva de genul, adică tot acum am dat vreo 17 milioane pe el. Și ar fi fost vreo 30, cred, nu știu, chiar nu știu. Da, arată bine. Și spoilerul e original? Nu, spoilerul e aftermarket, dar l-am luat odată cu ăsta, genul ăsta e făcut un mulaj perfect să vină pe ăsta lor, tot așa, de la băieții de la 1, 2, 3 tuning, parcă au pe net. Și a venit cu tot, ăsta a venit cu spălătoarea, a venit cu grila, a venit și cu grila asta, ăștia erau deja negru-lucios. Asta am schimbat la bot. Aici prindere de aia de număr, de-l scoți, îl pui, șmecherie. Ia uite-l, ia uite, parcă arată și mai bine acum, nu? Da. Și cât... e nasol că se vede asta, Grica, a uitat Pipoi să-mi vopsească. Nu știu dacă se vede pe filmare aici, asta din spate, armătura de la spoiler din spatele grilei, a rămas gri. Așa că, Pipoi, dacă vezi acest videoclip, acest car vlog, să-l chemi să retușezi. Am uitat și... Hai că-l tragem de ureche acum pe Mr. Pipoi. Ia uite geantele aici. Păi jantele nu mai știu de unde le-am luat, superjante.ro, parcă se numește site-ul. Bun și promovare. Am vrut alt model, păi dar nu, dacă mi l-au dat și ei un pic mai bine, un pic mai ieftin, am plătit mult mai ieftin pe ăștia, genele erau pe site, sunt pe 20, erau vreo 66, cred, de milioane și eu am dat pe ele 55, parcă, ceva de genul. Deci nu a fost o reducere foarte mare, fără cauciuc, normal. Fără cauciuc. Cauciucul nu sunt varză, trebuie să le schimb. Și le-am mai dat 10 milioane să le mai și vopsesc, că erau gri. Deci 265, 30, 20. Am pe 35 în carte. Așa, am 265 pe 35. Dar i-am pus pe 30 ca să văd gen cum dă. Cum dă și pe spate? Bune, tot la fel. Tot la fel. De obicei... Și pe partea altă e și mai rău. Dar nu e rău, nu e așa de rău. Nu e rău janta, dar să le vopseau. Distanțori? De 6. Și pe față de 4 jumate. Umflat aici aripile, frumos, vedeți spatele, eleronul. Ia zi, la cât se deschide eleronul, la ce viteză? Nu știu, și la mine niciodată asta n-a funcționat. Nici pe mașina aia de Anglia dinainte, nici pe asta. Știu că pe R7 se ridică singur, de la 100 și ceva în sus. Da, așa știu și eu, de la 80 de mile. Nu să facă nimic, nici nu se ridică, nici nu se coboară singur, nu face nimic, nu știu. Motorină, că toți suntem aici, 3000 diesel, 245 de cai. Păi dacă toți suntem aici, ia zi-ne cât consumă. 10, nu știu. În oraș. Consum decent pentru 3 litri. Și afară, 7 jumate, și 4x4. Da, 4. Plecare, adică plecare, super plecare după loc, 4x4. Cu paddle shift. Și avem aici și interior. Care trebuie modificat? Modificat? Bun. Vreau să-l schimb, să pun negru, dar e mult de combinat la el. Nu știu, poate o să fac vreodată pe comandă. Ia uite, avem aici memorie în scaune, nu? Asta, trebuie să dispară de aici. Deci nu-ți place, asta e lemn. Da, bine că acum cu interiorul ăsta are treabă, dar cu ăla negru pe care o să-l pun eu nu o să ai. Deci avem aici exclusivitate în videoclip. Da. Așa. Ia, hai să ne uităm și la volan. Hai, eu o iau pe aici, prin față. Te-ți deschid, frumos. Suiete tu, hai, prezintă-ne aici. Volanul, băi, volanul îmi place super tare, chiar ți l-am personalizat. Frumos, Ioance. Arată bine. Iar poți să ne oferi exclusivitate? How much?
How much, nu știu cât a zis Ioance că ia pentru un volan din ăsta, cred că vreo 700 de euro, cred. Volanul tău, adică gen, de la zero. Bine, mare și opțiunea să spună din ăla acolo, știi, de Ceasuri. Da. Ceasuri pentru... Da, nu opta pentru ea, poate cine știe pe viitor, poate îl modific. Și restul în interior n-a făcut mai nimic. Cusături bune. Da? Ia deschide capota. Arată motorului lecturatul. Asta e. Da? Am văzut videoclipul când ai fost cu ea la full detailing. V6, 6 cilindri, V, adică așa, bun. 3000 diesel, 245 de cai dacă nu mă înșel. Așa. Joja de ulei? Care nu e. Nu e? Păi da. E doar... nu știu cum să scot. E genul că poți încerca să bagi Jojo, dar nu are Jojo. Ți arată electric în born. Da. Aici se pune antigelul pentru motor, acolo pentru ștergătoare. Ce mai avem pe aici? Filtru de aer aici. Aici plusul în caz că rămâi fără baterie, aici minusul, deci aici puneți plusul, aici minusul. E greu, nu capota. Ia zine așa, per total. Chiar și cu promovări. Deci dacă nu era să facem parteneriate cu toți oamenii care ne-au lăsat mai ieftin. Semnătura lui Pip Hot Tuning. Nu. Bă, dacă nu-mi place. Nu-ți place? Stai mă că vede ăla video și se supără. De când a pus că nu-mi place. Da? Nu și-a pus de mai pe contul de acolo în spate. Și ce e aici? Cameră? Da, dar ăla e pentru faza lungă, asistență la faza lungă. Ah, da? Da, și am pierdut căpăcelul ăla care se pune. Mașina asta are portbagaj mare. Ia. Hai, ia uite cum se ridică. Stai așa. Nu merge. Oh, ce e aici de la nuntă? De la nuntă. Așa e mereu la mine acum. Bagajul puțin. Exclusivitate, da. Dar e mare. A, de aici de la buton. Și nu e. Pentru că, da, spațiul e mare să bagi, doar că aici e mic, e cu poșată rău. Și avem aici butonaj de ăsta șmecher care îl apăsăm și ia. Și se închide singur. Ușe de aia de se suge. Cum zice Bercea. Se intră în mașină la lecturatul, ne scuturăm. Da. Deci mașina automată, avem aici start, stop. Ia pune-i contactul, Barosane, să vedem ce zice. S-a deblocat volanul, ia. Că mașina asta e din 2020, așa frumos cum se ridică, bam. Nu e mare diferență. Da, nu e mare diferență. Între interiorul ăsta și al lui Bercică, de exemplu. Ventilație în scaun, că face mare. Se simte. Se simte, nu? Gen vara pe 40 de grade cum e acum, simți așa un firicel la spate, știi? E bine, e ceva decât deloc. Și încălzire în scaune, Da. răcire în scaune, oricum e dublu climatronic sau pe 4 zone. Pe 4 zone. Bun. Ce alte opțiuni ai? Ce e aici? Număr de telefon? Nu, ăsta e gen, ăsta se schimbă în funcție de și de telefon. Poți să schimbi posturile de radio. Așa? Și de pe posturile de radio, care e prestabilit. Sau când dai pe, bine, uite, am vărsat niște energizante, deci am făcut aici. Da, și nu se mai ia la detailing. Ba, se ia, dar l-am vărsat acum 2 zile. Așa și asta se modifică, de exemplu, când dai, nu mai știu cum, pe la meniu, pe aici, de exemplu, când te duci la ăștia, de aici, uite. Să dai unde se audă mașină și uite, și se modifică. Da. Ia uite ce frumos arată aici. Ia Da, să și uite, vedem. poți să dai unde se audă mai tare mașină. Vezi din ăsta, asta e pe touch. Da. Avem aici frână electrică. Știi că frâna asta electrică când schimbi placheții pe spate, dacă nu știi, așa ai probleme, după aceea o să-ți dea eroare, o să-ți dea. Miști tu aici lectură de la A la Z, se simte bine? Perfect, adică gen e fix pe mâini. Aici, aici. Da. Fix cum îl Da, se simte bine materialul, și cheia, asta e cheia, Așa e. asta e cheia. La 5, păi și la Lamborghini. Și la 8, Și la Lamborghini, e la fel doar că are aici sistema. Păi la Lamborghini e fix la fel, acum asta din 2018. Fix la fel ca asta. Uite, eu îți dau un sfat când o să-ți pui interiorul, când ai zis că vrei să schimbi interiorul, poți să spui și pe interior să ți-l personalizezi, lectură de la A la Z. Să vedem. Să vedem, da. Și aici lumini, multe luminițe. Ce să mai e dotată mașina lui lecturatul, chiar dacă ea sport la exterior. O să-i pui tu? Păi și te-ai interesat cam cât ar fi? Și mi-a dat și toți băia și au zis că pot ei să pună la o montare
montat pe Q7 și merge pe Q7 gen, că ușile de Q7 sunt mult mai grele. Da, da, da. Sunt ăștia, nici la mine nu o să fie probleme. Ceva Lambodors, ușile în sus, ca... Nu, momentan lasă așa. Eu aș vrea, dar să vedem, poate de viitor. Aici să fac modificări. Ce vrei să modifici acolo? Să plec așa. Să fie mai lung? Cred că de pleci de aici așa, să te termine undeva pe aici sau pe ușa asta. Gen așa. Așa. Până aici. Da, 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 da. Să vină așa. Să-mi curaci data asta. Oameni buni, acesta a fost și clipul cu lecturatul. Mulțumim frumos pentru exclusivitate. Dacă nu, dă-ne nici mai frumos. Da? Ce să zic, nu uitați să dați și voi un like, un share, un subscribe dacă n-ați făcut-o deja și noi ne revedem data viitoare. Fac și eu aia cu mâna. Bum!